După moartea lui Ion Ceban, primarul satului Hlinaie din raionul Iedineț, în localitate vor avea loc alegeri locale noi. Unul dintre candidați este chiar Tudor Ceban, fiul regretatului primar, care a asigurat interimatul după moartea tatălui său. Acesta s-a lansat în campania electorală pentru alegerile din 21 noiembrie, fiind susținut de Partidul Acțiune și Solidaritate. Tudor Ceban spune că vrea să ducă la bun sfârșit proiectele inițiate de tatăl său și să creeze condiții bune de trai pentru locuitorii din Hlinaia. Sperăm să facem schimbări bune pentru localitatea în care locuim, cu apă, cu canalizare, cu multe probleme care sunt în localitatea noastră. Sper că tatăl meu se va mândri cu faptele care am de gând să le fac și sperăm să nu-l dezamăgesc. În drumul său spre fotoliul de primar, Tudor Ceban este susținut de colegi săteni, dar și de soția sa. Soțul dorește ca să facă lucruri frumoase pentru acest sat, să schimbe unele lucruri spre bine. Membrii echipei PAS au declarat că Tudor Ceban va avea parte de sprijinul necesar de la Chișinău pentru a pune în aplicare tot ce și-a propus. Dar noi îl știm în calitate de un băiat cu foarte multă inițiativă, un băiat cu foarte multă cumsecădenie, un băiat corect, frumos și care a pus umărul întotdeauna să ajute să sprijine o echipă. Având sprijinul fracțiunii PAS, având sprijinul Partidului Acțiune și Solidaritate, sprijinul guvernului, a domnului președinte, va face lucruri frumoase în comunitatea noastră, pentru că noi avem primari puțini, dar sunt foarte și foarte buni. E un sat, oameni inteligenți care știu să facă alegerile corecte din prima. Candidatul se bucură de susținerea oamenilor. Sătenii spun că Tudor Ceban are toată energia și entuziasmul de care trebuie să dea dovadă viitorul primar. Am venit să ne întâlnim un băiat bun la funcția de primar. Ne așteptăm la susținere din partea partidului PAS. Problemele scap și stătloc în toată Moldova. Drumuri, canalizare, apă, salarii. A venit să ne vedem primar nou, tânăr, deștept. Văd în domnul Tudor un băiat cu perspectivă. Eu am pornit, am venit la el, dumnealui. Mi s-a defectat aragazul și vă rog, nu a durat vreo 2-3 zile, ne-a adus. Și el cu atâta dragoste și cu atâta dăruire a făcut-o, că eu am încredere de plin în dumneavoastră. Sunt foarte mulțumită din partea lui cât el a fost interimar, pentru că ne-a ajutat cu toate cele, și cu legume și cu fructe și ne-a trebuit în grădiniță, cu toate ne-a ieșit în întâmpinare. Satul Hlinaie din raionul Iedineț numără aproape 2000 de locuitori.